Va fi prezentată construcția grafică a amprizei unei căi de acces înclinate, având panta de 1:5. Terenul natural este reprezentat cu ajutorul curbelor de nivel. Scara de reprezentare este 1:200, ceea ce înseamnă că unitatea este egală cu 5 mm. Astfel se reprezintă scara grafică gradată din 5 în 5 mm. Vom trasa axa căii de acces. Iar pentru a trasa orizontalele căii de acces, este necesar să cunoaștem distanța dintre aceste orizontale. Având în vedere că panta căii de acces este de 1:5, iar intervalul este egal cu 1 supra pantă, înseamnă că intervalul, adică distanța dintre două orizontale, va fi egală cu 5 unități, adică cu 25 de milimetri. După construcția orizontalelor, pentru stabilirea zonelor de rambleu și de debleu, se vor compara cotele orizontale limită 193 respectiv 200 cu cotele curbelor de nivel. Astfel, se observă că în partea dreaptă cotele curbelor de nivel au valori inferioare cotei orizontale căii de acces, ceea ce înseamnă că aceasta se află în zonă de rambleu, iar în partea stângă, cotele curbelor de nivel fiind superioare cotei orizontale căii de acces, înseamnă că aceasta se află în zonă de debleu. Pentru terasamentele în debleu, panta taluzului este de 1:1, iar intervalul rezultă de o unitate, iar panta taluzurilor de rambleu de 2:3, ceea ce înseamnă că intervalul este egal cu 1,5 unități. Următorul pas îl reprezintă construcția scărilor de pantă ale taluzurilor, care, spre deosebire de cazul platformelor, nu se mai face perpendicular pe marginile căii de acces. La platforme construiam scara de pantă perpendicular pe laturile platformei, deoarece platforma era dreaptă, dar calea de acces este înclinată. Așadar, în vederea construirii scărilor de pantă ale taluzurilor, se consideră marginile căii de acces drepte definite prin scara lor de pantă, prin care se vor construi plane de pantă date, taluzurile. Pentru marginea superioară a căii de acces, vom alege puncte de cotă rotundă, respectiv în acest caz 195 și 198, și vom construi semicercuri având raza egală cu intervalul. Astfel, în punctul de cotă 195 se va construi un semicerc având raza egală cu intervalul pentru zonele de rambleu, adică 7,5 unități, iar în punctul de cotă 198 vom construi un semicerc având raza egală cu intervalul pentru zonele de debleu, adică 5 mm. Se vor trasa tangente la aceste semicercuri după cum urmează. Tangenta la semicercul de rază egală cu intervalul zonei de rambleu se va trasa dintr-un punct de cotă rotundă inferioară. Deci am trasat tangenta din punctul de cotă 194, iar pentru semicercul
din zona de debleu, tangenta se va trasa dintr-un punct de cotă rotundă superioară, în acest caz din punctul de cotă 199. Tangentele reprezintă orizontale ale taluzurilor căii de acces. Perpendicular pe aceste tangente se vor construi scările de pantă care se vor grada din 7,5 în 7,5 mm pentru zona de rambleu și din 5 în 5 mm pentru zona de debleu. Repet, perpendicular pe tangente. Am construit scările de pantă în zona de rambleu, respectiv în zona de debleu. Următorul pas este trasarea orizontalelor căii, paralele cu tangentele, orizontale care se vor intersecta cu suprafața topografică. După cum puteți observa, am intersectat orizontalele cu curbele de nivel corespunzătoare, iar acum, prin punctele obținute, vom trasa taluzul de debleu, respectiv de rambleu. Taluzul de debleu. Acum îl vom trasa și pe cel de rambleu. Vă reamintesc că numărul orizontalelor necesare nu este unul fix. Veți trasa atâtea orizontale câte sunt necesare. Am obținut cele două taluzuri. Observați, ele se intersectează sau trebuie să se intersecteze exact pe marginea căii, iar după punctul de intersecție, acestea se reprezintă cu linie întreruptă. Dacă vă amintiți de la platforme, acolo spuneam că taluzurile, atunci când le trasăm colorat la sfârșit, mai pot fi ajustate. Deci dacă nu se intersectează chiar pe marginea căii, aveți o foarte mică eroare, puteți puțin să îl ajustați. Nu discutăm despre erori mari. Să reprezentăm cu linie întreruptă. Acum vom efectua exact aceleași operații pentru
marginea inferioară a căii de acces. Sigur, pe marginea inferioară putem să trasăm scările de pantă în punctele de aceeași cotă, respectiv 195 și 198, dar sfatul meu este să trasați în alte puncte pentru ca ele să nu vi se intersecteze aici în interiorul drumului și să nu mai înțelegeți nimic de acolo. Pe unde trebuie trasată scara de pantă, pe unde trebuie trasate orizontalele și așa mai departe. Să trasăm semicercurile. Observați, la partea inferioară a căii de acces am trasat semicercul în punctul de cotă 194 în zona de rambleu, respectiv 199 în zona de debleu. Urmează să trasăm tangentele. Vă reamintesc, în zona de rambleu, tangenta se trasează dintr-un punct de cotă inferioară, punct de cotă rotundă inferioară, iar în zona de debleu, dintr-un punct de cotă rotundă superioară. Trasăm scările de pantă. Perpendiculare pe tangente, iar acum vom trasa orizontalele, paralele cu tangentele, orizontale pe care le vom intersecta cu suprafața topografică, iar prin punctele obținute vom trasa ca și anterior taluzul de debleu, respectiv de rambleu. Taluzurile trebuie să se intersecteze pe marginea căii de acces și, așa cum spuneam, după ce se intersectează, ele vor fi reprezentate cu linie întreruptă. Aceasta ar fi ampriza pentru calea de acces înclinată. Se va reprezenta și o secțiune longitudinală rezultată în urma intersecției căii de acces și a suprafeței topografice cu un plan de front, pe care îl vom considera în acest caz trasat prin axa căii.
Pentru reprezentarea acestei secțiuni, așa cum am văzut în cazul platformelor, vom trasa o verticală pe care vor fi marcate diviziuni echidistante egale cu unitatea, atenție, cu unitatea, nu cu intervalul de debleu sau de rambleu, cu unitatea. Unitatea este de 5 mm. Prin aceste diviziuni se vor trasa orizontale, iar apoi, pentru obținerea profilului longitudinal al căii de acces, cel reprezentat cu negru, din punctele de intersecție ale planului de front cu punctele de cotă rotundă, vom trasa linii de ordine pe care le vom intersecta cu orizontalele corespunzătoare. Apoi, pentru obținerea liniei de secțiune longitudinale a suprafeței topografice, cea reprezentată cu maro, vom proceda analog. Din punctele de intersecție ale planului de front cu curbele de nivel, acestea maro, vom trasa linii de ordine pe care le vom intersecta cu orizontalele corespunzătoare. Ca și în filmulețul anterior, mă voi opri aici cu explicațiile, dar la final, după ce voi aranja planșa, voi încărca pe platformă un fișier PDF cu modelul de execuție.